sunt o lume și bine ați la un loc. Eu spun așa să mișcă asta de dai. What? Bă, dacă nu mult mai enervează. Vreau să mă filmez un clip și asta mă enervează. Bun, zic că intru în joc. Am uitat în joc să pare. Bun. Deci, o să filmez și de două părți. Asta e prima parte. Și... Bă, dar o scoate din nervi. Când am lag într-un... What? Mi-a dat nu știu. Doamne, mă așa acasă. Mă așa acasă. What the f... Bă, dar așa vin cu shotgun-ul pe noi. Nu-i frumos. Avem acá. What? Hai la cu sniper. Bun. Deci... Saltele mă voi și bine la un am de spun. Pentru că dar nu am mișcat. Nu like. Deci... Sper dați like. Este bun, nu prea mă las să filmăm mai mult timp. Așa că... Dacă vreți să mă secuzează voi, nu uitați să faceți un like. Să vă abonați la canal. Și dacă vreți să faceți următorul clip, trebuie să vă dați like, să scrieți comentarii să vă ascultați. Mă încurc un clip, adică sunt bălbuit așa un pic. Să vreți pe următorul clip, trebuie să faceți în felul următor. Abonați la canal, what ne apriți pe voi. Să apăsați de clopoțel, să dați pe... Când abonați de... Și scrieți în comentariu litera cu litera jocul vostru. Eu nu mai încerc să exist de mătăie. Bun, am revenit. Scoați-mă cum mai gândesc. Dar nu mai ceva. Sper că dacă vorbesc așa, dar sunt niște oameni afară care muncesc. Nu sunt mult prea bine pe clip, dar mă rog. Bă, dar mă iau ăla cu sniperul, nu-mi place. Mă gândesc la mult. Nord. Dar la cuțit nu cred. Unde e, mă? Ok. Și o să facem o serie la 3 la o să facem următorul clip. Hai vedem că facem următorul clip. M-a ajutat, s-a pus. Trebuie să pun și că s-a pus. Mi se aduce blea acolo. În bătaie cu standardul. Și vă rog frumos în toți să facem bătaie. Pentru că mă arată extrem de mult. Vă abonați la canal. Dacă vreți să vă abonați la canal, m-aș fi și mai fericit și vreau vă rog să vă abonați pentru că mai avem pe 520 de abonați, deci vă rog frumos. What the fuck? Bă, băiat. What, bă, ăla cum te ia? Ia să-mi iau un famas. Ăla cu digălul. Iau cu digălul. What? Cum a luat ăla? Ăla nici măcar n-a tras în mine. Mi-a sniper. What? Mi se da. Bă, dar nu-mi place chestia asta niciodată. Nu știu ce e chestia asta. Albastră nu-mi place.
asta s-au pus pentru că nu s-a lăbuit și nu a făcut. De îmi place cum se mișcă. Dar dați un like. Și trebuie să opresc puțin filmarea. A revenit. Se pare că au câștigat teroriștii. Dau exit. Scoate-mă, dar sunt oamenii afară care filmează. Deci, s-ar putea la ce scrie, dacă nu mă aud bine, măcar să trimit niște like-uri acolo și la partea următoare face stand-off al doilea clip de stand-off 2. Mai facem un match. Dăm play. Jucăm deathmatch. În bătaie. Ce-am mai încercat să filmez înainte, dar nu prea mi-am reușit clipul. Am mai fost în zona asta, mi-a plăcut acum. Se poate că trebuie și să arate altfel acum. Nu zic și dacă schimbă zona. Cantor teroriștii sunt la început sau cred. Bun. Hai dacă s-au deja cineva cu mașina. Bun, hai să dăm și noi ultimul de match. Nu mă bag în teroriști. Bun, mă, doamnele care îți place. De-am fix acolo, am aplicat fix arma care mi-a făcut noi. Avem warm-up. Un kill. Începe meciul. Bun, avem Nigalo, mi-am cumpărat tot. Puteam să iau bombitele. Să mergem, să sper că n-am bombă. Păcat. Putem jocul ăsta n-ai bombă. La bombă. Ce-a făcut dacă... Gata, nu ce se... Gata, s-a dat pe lângă, vaca. Am să fac ce se întâmplă în vaca, nu se vrea că moare. What the fuck? What? L-a dat cineva? L-am atletul? Că n-aveam cum să-i dau așa. L-am aflat pe astea sărăchiule. Și nu mă vezi, dar tot că nu tot noi scricăm. Dar jocul de gălă cu el mă de bine. What? Bă, dar eu l-am omorât, nu? Ajută. Mort de mine. Asta e baza lor. Am oprit eu. Asta e baza lor și putem să lăguiești un pic. Am să lăguiești. Ce faci, bă? Dau cu digălul. Ia de cine? Bă, dar nu pot da în ei. What? Deci nu pot da în ei. Scoate-mă dacă mă apare chestia asta. Dar o să iasă imediat. Dar nu pot da în ei. Ce naibii au? Au scut de fir. Deci nu pot da în ei. Se tot mișcă. Și... Hai. Bă, da, mi se așa. Bă, mi se la... Nu, hai mă. Bă, dar nu fără ăștia că mă... Lasă-mă să bat. Bă, dar nu pot trage misi. Este enervant jocul ăsta de laguri. Bă, tot îmi place, adică dacă nu știu ce de cam lag. Ce de laguri? What?
El a fost oricum kilul meu, pentru că nu am zis tu. Bă, este corect. Ok. Dispar. Dispar. Mă iau ăsta cu cuțitul. What? L-a ajutat la bă. Dar arma e prea OP. Eu pot cumpăra, dar nu știu că vreau. Nu-mi place mai mult Deagle-ul. Daggle. Check. Easy boss. Nu l-am văzut. Mor. Eu dau șut. Ăla cred că nu o să moară. Mor. Nu a murit. Ăla. Am omorât. What? Oh, mi-a dat pistol. Asta s-a pus, chiar s-a pus. Nu o să-i bat pe mărțani. Mor. Uite acolo. I-a dat un matilot. Da, am vrut să le ajut, dar n-am apucat. Este vreme că jocul ăsta ai glanțe infinite și pot să-mi pus cât gameplay. Fac. Nu am apucat asta. Hai! Cine? Mor. Așa. Bă, dar tot îmi fur kill-urile. Nu mi le furați. Că vreau și eu să joc. Mort! Cum l-am lăsat și că doarme. Face nani. Cum că și că l-a gata de mine. Da, a mort. Dacă dau așa, sunt baros. Am văzut cum mi-a dat asta. Am vrut să trag în el. Bă, dar mi-a apare chestia asta. Și asta e tot ce mă enervează, bun. Acolo. Hai. Dar trebuie să-mi câștig meciul. Bun. Îi dau un deagle, Bă, mi se locuie. Bă! Proaste. Bă, dar cât de mult ură jocul când mi se lăguiește. Ce răs la maxim când mi se lăguiește. Răsc. Ce răs la maxim când mi se lăguiește. Nu mai când răs când mi se lăguiește. Bă, da, când răs la maxim când mi se lăguiește. Ce răsc când mi se lăguiește. Dacă nu răsc. Te rog, dar nu mi te mai lăgui, bă, eu primesc clip aici, băi. Un joc ăsta, că nu vrea să-i fac promovare, așa că nu să-i fac dacă nu vrea să mă las să mă joc. Oricum, de poate să mă verifice tare. What the fuck? Deci nu m-am dus pe mai mult. Bun. Cam atât cu acest clip, am vă spun Dan și data viitoare, apa.